Astăzi voi încerca să câștig o coroană pe noua hartă la Serdeș. Să vedem dacă ne vom califica în prima rundă. Eu cred că mă voi califica. Voi încerca la fiecare rundă să dau la adversarii mei pumnul de foc. Să vedem. Până ce se încarcă, așteptăm harta. Și harta la Serdeș. Să vedem dacă ne calificăm. Frumos, așa trecem. Să încerc să le dau la specialele astea câte un pumn. Se înghesuiesc toți. Când se înghesuiesc, e șansa ca să dau pumn. Poftim un pumn. De ziua ta. Cine mai vrea pumn? Poftim și ție un pumn. Hai că 100% mă calific. Am spus că mă calific. Hai că voi da pumnul de fiecare dată, dacă ei nu mă lasă să mă calific. O să vadă ei ce pumn o să le dau eu lor. Și o să dau și taunt ca să îi enervez. Așa frumos. Mi-au dat piciorul. Pentru asta poftim. Vreau să aflu cine... special asta mi-a dat piciorul. Poftim. Să dau și un talent. Mi-a dat cineva pumnul obișnuit, eu să vă dau pumnul de foc. Și hop, m-am calificat. Să vedem dacă să ne calificăm la ultima rundă. Eu cred că da. Să încerc să bat special aceea care mi-a dat mie piciorul și pumnul. Să-i dau pumnul de foc. Să vedem dacă se vor înghesui. Dacă nu se înghesui, nu o să pot ajunge. Și vin încoace. Hai, vin încoace. Speciala. Da, să le dau la adversar, să nu nici tauntă. Ce mă cuprinzi? Specială. Nu voi putea prinde. Bravo! Cineva i-a dat piciorul. Așa-ți trebuie. Cine are atâta emoție cu pumnul? Obișnuit. Am pierdut. A câștigat banana, nu cinstit.